Influența mentală asupra stării de a fi. Diversele experiențe ale vieții terestre te obligă să fluctuezi printr-o serie de stări psihomentale în jurul unei stări de echilibru. Aceste stări sunt ca niște valuri care te ridică și te coboară în continuu, dar pe nesimțite, curenții te poartă mai departe, tot mai departe, nimeni neputând să rămână mai mult timp în același loc. Prin mișcările verticale experimentezi lumea internă, iar prin cele orizontale lumea externă. Dar rămâi mereu în continuu în același mediu mental. Experiențele de viață nu te fac să fii altfel de cum ești, ci te fac să experimentezi anumite stări de conștiință. Ele nu te fac umil, puternic, uman, etc., ci te obligă să experimentezi anumite stări. Umilința, potența, creativitatea, așa mai departe. Un om este umil cât timp experimentează mental starea de umilință. După aceea nu mai este umil, experimentând altă stare. Dar în aceleași condiții experiențiale de viață, unii oameni se simt umiliți, umili, iar alții nici pe departe. Reacțiile a diferiți oameni la aceeași stimulare sunt foarte variate. Un om la care țipi se poate intimida, altul se poate enerva, iar altul poate să râdă de tine și să te ia peste picior, în glumă, etc. Modul în care fiecare interpretează și se raportează la experiențele sale de viață și la stimulări este hotărător privind starea sa internă, psihoafectivă, declanșată ca reacție personală. Reacția este modelată de tiparul personalității și experiența proprie. Dacă omul se simte mental umilit, va trăi sentimentul umilinței. Dacă nu, nu. A te simți sau nu umilit într-o anumită situație reprezintă o reacție conferită de tiparele tale de gândire. Conștientizând asta, poți influența și controla mental ceea ce simți și reacțiile afective corespunzătoare, efectuând anumite raționalizări conștiente. Intelectul și trăirile emoționale sunt în strânsă interdependență funcțională, de aceea, prin gândire, poți să-ți controlezi trăirile afectiv-sufletești. Există un feedback continuu, o buclă închisă, prin care efectele operează în timp real asupra cauzelor. Numim asta adaptare. Tu ești, la un moment dat, în prezent, așa cum gândești că ești. Dacă îți lași mintea să fie străbătută de gânduri de frică, declanșate de stimuli exteriori, sau de reamintirea unor experiențe traumatizante, te vei simți fricos, deoarece vei gândi și te vei comporta ca un fricos cu frică. Dar imediat ce preiei controlul conștient asupra gândurilor care îți vin, tu poți ieși din acea stare de a fi fricos prin reorientarea atenției și emiterea unor gânduri pozitive referitoare la modul în care tu vrei să fii în prezent, curajos. Este important de înțeles faptul că tu poți să schimbi în prezent, mental, tot ce ține de a fi. Situația pe care o trăiești în prezent este efectul gândurilor tale din trecut. Orientându-ți gândurile din prezent în mod conștient, vei ajunge în viitor în situațiile spre care te poartă ceea ce gândești în acum. Schimbările, transformările pot fi operate doar în aici și acum, în prezent. Bineînțeles însă că viața ta nu se va schimba imediat, deoarece efectele karmice ale tuturor gândurilor și acțiunilor determinate de gândurile tale anterioare
vor continua să mai producă anumite efecte o perioadă de timp, dar aceste efecte le poți atenua și chiar anihila dacă înțelegi mecanismul determinării cauzale înainte de a se manifesta în plan fizic prin tehnici de ardere a carnei. Demontând tipare nocive de gândire vechi, adică fixații, blocaje, vei stopa cauza unor efecte negative în lanț. Instituind tipare pozitive noi, prin exerciții, prin antrenament mental, în autosugestii, raționamente, afirmații repetate ce formează reflexe condiționate noi, vei declanșa un lanț de efecte pozitive în concordanță cu scopul urmărit. Conținutul afirmațiilor pe care le auzi în mod repetat devin adevăruri pentru tine, în mintea ta, pe acest principiu bazându-se și metodele de influențare și manipularea. Dacă tu repeți anumite afirmații ca autosugestii, acele afirmații se consolidează în timp drept credințe și convingeri. Repetând în minte și cu voce tare, eu sunt așa și așa, ceea ce fixezi astfel în mintea ta, prin repetiție, în subconștient, va ajunge să influențeze inevitabil modul tău de gândire și de comportament, acțiunile și reacțiile tale. Tu poți să devii ceea ce crezi cu tărie că ești și ești acum ceea ce tu crezi că ești acum, conform actualelor tale tipare de gândire existente în subconștientul tău. Faptul că nu le conștientizezi prea bine, existența și influența lor asupra vieții tale, este o altă poveste. Rolul minții și a gândirii în cadrul demersului de conștientizare a stării de a fi, cât și de transformarea vieții tale, a deveni, este evident și incontestabil. Conștientizarea acestui fapt îți va conferi puterea de a efectua schimbări, transformări, în mod conștient, prin voința proprie. La baza acestui demers procesual stă intenția. Iar secretul succesului, adică obținerea rezultatelor intenționate, stă în repetiție, în focusarea atenției cât mai des asupra intenției, ca o reactivare repetată a ei, ce îi conferă, cu fiecare nouă activare, o energie sporită de manifestare. Ca exemplu, rugăciunea spusă o singură dată nu are aproape niciun efect, dar dacă ea este repetată zilnic de mai multe ori, va produce minuni. Dar ea trebuie să conțină o intenție clară. Acestea sunt condițiile, acesta este secretul. În continuare, îți doresc o zi minunată.